într-un colț îndepărtat al Universului, acolo unde soarele își dansează lumina pe bolta cerului, o forță nevăzută își țese propria poveste, câmpul magnetic. O enigmă tăcută, dar puternică, care influențează întreaga viață de pe Pământ. Totul începe cu un ciclu solar, o pulsație misterioasă a Soarelui ce durează aproximativ 11 ani. În acest interval, petele solare apar și dispar, semnele vizibile ale unor forțe colosale care modelează structura magnetică a astrului nostru. Apoi, odată la 22 de ani, un fenomen și mai uimitor are loc, ciclul Hale, momentul în care câmpul magnetic al Soarelui se inversează, revenind la starea inițială după un lung dans cosmic. Însă această transformare nu este bruscă, poate dura ani, chiar și 5, așa cum s-a întâmplat în ciclul solar 24. Magnitudinea sa la suprafața Pământului variază de la 25 la 65 microtesla, 0,25 până la 0,65. Simplificat, este câmpul unui dipol magnetic în prezent înclinat la un unghi de aproximativ 11 grade față de axa de rotație a Pământului, ca și cum ar fi existat un magnet de bară plasat la acel unghi în centrul Pământului. Polul geomagnetic nordic, situat în apropiere de Groenlanda în emisfera nordică, este de fapt polul sud al câmpului magnetic al Pământului, iar polul geomagnetic sudic este polul nord. Cu toate acestea, la intervale neregulate, în medie de câteva sute de mii de ani, câmpul Pământului se inversează, iar polul nord și sud magnetic se schimbă relativ brusc. Studiul câmpului magnetic trecut al Pământului este cunoscut sub numele de paleomagnetism. Între timp, Pământul, sub scutul protector al propriului său câmp magnetic, păstrează o stabilitate aparentă. Dar istoria sa geologică ascunde un adevăr tulburător. Polii magnetici nu sunt eterni. Se schimbă, se deplasează și, uneori, se răstoarnă complet. Cu 780.000 de ani în urmă, inversarea Brunès-Matuyama a rescris regulile câmpului magnetic, iar mai recent, acum 42.000 de ani, evenimentul Last Champ a fost o dovadă a instabilității acestui scut protector. Sedimentele adânci și fluxurile de lavă păstrează amprenta acestor răsturnări, semne tăcute ale unui trecut agitat. În ultimii 180 de ani, polul nord magnetic migrează spre nord-vest, de la Cape Adelaide în peninsula Boothia în 1831 până la 600 de kilometri la resolute Bay în 2001. Ecuatorul magnetic este linia unde înclinația este zero, câmpul magnetic este orizontal. Dacă câmpul magnetic al Pământului ar fi perfect dipolar, polii geomagnetici și polii magnetici ar coincide, iar compasele ar indica spre ei. Dar câmpul Pământului are o contribuție semnificativă non-dipolară, astfel încât polii nu coincid, iar compasele nu indică în general niciunul. Câmpul magnetic al Pământului se crede că este generat de curenți electrici din materialul conductiv al miezului său, creat de curenții de convecție datorită căldurii care se scurge din miez. Cu toate acestea, procesul este complex, iar modelele pe calculatoare care reproduc unele dintre caracteristicile sale au fost dezvoltate doar în ultimele decenii. Acum, ceva similar pare să se pregătească. Câmpul magnetic al Pământului, slăbit de-a lungul ultimelor secole, dă semne că ar putea intra într-o nouă fază de tranziție. Polul nord magnetic, cândva stabil, se deplasează cu o viteză alarmantă de 64 de km pe an, îndreptându-se spre Siberia. Ceea ce părea o schimbare liniară a devenit o cursă imprevizibilă, iar oamenii de știință privesc cu atenție fiecare mișcare a acestuia. Un studiu realizat de geologi conduși de Arnaud Ciuliat de la Institutul de Fizică a Pământului din Paris a arătat că viteza de mișcare a polului nord magnetic al planetei noastre a atins o valoare record pentru tot timpul observațiilor. Deplasarea polilor magnetici este înregistrată din 1885. În ultimii 100 de ani, polul magnetic din emisfera sudică s-a deplasat cu aproape 900 de kilometri și intrat în Oceanul Indian. Cele mai recente date despre starea polului magnetic arctic, deplasarea către anomalia magnetică a lumii din Siberia de Est prin Oceanul Arctic, au arătat că din 1973 până în 1984 raza sa a fost de 120 de kilometri, din 1984 până în 1994, mai mult de 150 de kilometri. De la începutul anului 2002, viteza de derivă a polului magnetic nord a crescut de la 10 km în anii 1970 la 40 km în 2001. În plus, puterea câmpului magnetic al Pământului este în scădere și foarte neuniform. Astfel, în ultimii 22 de ani, aceasta a scăzut în medie cu 1,7%, iar în unele regiuni, de exemplu, în Oceanul Atlantic de Sud, cu 10%. Cu toate acestea, în unele locuri de pe planeta noastră, puterea câmpului magnetic,
contrar tendinței generale, a crescut chiar ușor. Subliniem că accelerarea mișcării polilor, cu o medie de 3 km/an, și mișcarea acestora de-a lungul coridoarelor de inversare a polilor magnetici, peste 400 de paleoinversări au făcut posibile identificarea acestor coridoare, ne face să bănuim că această mișcare a polilor ar trebui privit nu ca o excursie, ci ca o inversare de polaritate. Dar ce înseamnă toate acestea pentru omenire? Deși o inversare a polilor magnetici nu ar aduce un cataclism global, ar putea provoca numeroase tulburări. Sistemele de navigație ar trebui recalibrate, sateliții ar putea suferi interferențe majore, iar un câmp magnetic slăbit ar expune planeta la furtuni solare periculoase. Pe cer, însă, spectacolul ar fi grandios. Aurore boreale și australe ar putea fi vizibile în locuri neobișnuite, ca un dans hipnotic al luminii pe cer. Pe măsură ce oamenii de știință adună date din magnetismul antic al rocilor și modelează viitorul acestui fenomen enigmatic, rămâne o întrebare deschisă. Este aceasta o simplă excursie a polilor sau suntem martori unei inversări reale? Răspunsul se află adânc în miezul topit al Pământului, acolo unde forțe nevăzute modelează viitorul planetei noastre. Astfel de evenimente sunt destul de rare. Dar chiar dacă se întâmplă acest lucru, nimic nu va amenința viața pe Pământ. Doar sateliții și unele aeronave vor suferi un contact suplimentar cu radiația. Câmpul rezidual va fi suficient pentru a oferi protecție oamenilor, deoarece nu va exista mai multă radiație decât la polii magnetici ai planetei, unde liniile de câmp intră în Pământ. Mai important, un câmp magnetic mai slab în timpul perioadei de tranziție ar face Pământul mai vulnerabil la furtunile solare. Polii magnetici ai planetei noastre s-au inversat de 183 de ori, în ultimii 83 de milioane de ani și de cel puțin de câteva sute de ori în ultimii 160 de milioane de ani. Timpul va dezvălui răspunsul, iar noi nu putem decât să privim și să așteptăm, martori unei povești scrise în câmpurile invizibile ale magnetismului terestru.